Echipamentele Taleavini economisesc energia și optimizează producția. Interpack 2023. Calendarul estimativ pentru depunerea cererilor de finanțare. Sorgul, o alternativă fără gluten pentru făina de grâu. Rețetă pentru monoporții lămâi. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! De peste un an ne confruntăm cu delicata problemă a consumului de energie și căutăm modalități prin care putem interveni pentru a o rezolva, declară reprezentanții companiei italiene Taleavini. Astfel investim în dispozitive tehnice brevetate în economia consumului de energie, ceea ce dovedește respectul nostru pentru mediu pe care oricine ar trebui să-l prețuiască. Am încheiat citatul. Pentru compania Taleavini acesta este un angajament pe termen lung. În acest scop, specialiștii italieni au reînnoit și îmbunătățit toate detaliile tehnice pentru a reduce dispersarea căldurii în procesul tehnologic zilnic, în condiții de ardere și alimentare continuă. Echipamentele dezvoltate de Taleavini sunt realizate din materii prime de calitate, într-o combinație perfectă de măestrie și tehnologie pentru a atinge rezultatele scontate indiferent de tipul de produs copt. În plus, evoluția continuă a unităților de control Smart Touch face posibilă optimizarea ciclurilor de producție prin programarea aprinderii automate a cuptorului și reglarea exclusivă a puterii, ceea ce garantează menținerea și gestionarea optimă a căldurii. Pentru economii de neegalat, chiar și în condiții de disponibilitate limitată a alimentării cu energie electrică, se poate avea în vedere instalarea unui optimizator de consum Super Saver, care permite gestionarea energiei disponibile pentru întregul spațiu de producție. Interpack, târgul industriei globale de prelucrare și ambalare, și-a redeschis porțile după o pauză de 6 ani. Târgul a avut loc în perioada 4-10 mai la Düsseldorf, în cadrul său fiind prezentate cele mai recente tehnologii și inovații din domeniu. Interpack 2023 a strâns la oaltă reprezentanți de marcă a industriei de profil, de la producția și perfecționarea produselor pentru ambalat și a materialelor de ambalare, la ambalare și distribuție, până la asigurarea calității produsului și a protecției consumatorilor finali. În cadrul târgului au fost expuse noi tehnologii și utilaje pentru ambalarea alimentelor, a băuturilor, a produselor farmaceutice, a cosmeticelor, a produselor nealimentare și a produselor industriale. Totodată au fost prezentate noi materiale pentru ambalare, dar și mijloace inovative în producerea ambalajelor, precum și a produselor și utilajelor pentru cofetărie, panificație și farmacie. Mai multe despre Interpack 2023 pe artaalbă.ro. Pe site-ul oficial AFIR este prezentat calendarul estimativ de lansare a depunerii cererilor de finanțare aferente intervențiilor din cadrul pilonului 2 din planul strategic PAC 2023-2027. Oficialii AFIR declară că în 2023 se intenționează lansarea unui singur apel de proiecte pe fiecare măsură de sprijin pentru întreaga sumă alocată până în anul 2027. În aceste condiții, doar operatorii economici care se vor mobiliza să elaboreze și să depună proiectele de finanțare nerambursabile vor putea beneficia de fonduri investiționale în cadrul unei sesiuni unice de depunere. Prin urmare, potențialul solicitant care fie nu va accesa măsurile de finanțare în 2023, fie nu este constituit încă sub o formă juridică în anul în curs, nu va mai putea beneficia ulterior de fonduri nerambursabile pe domeniile de interes promovate prin intermediul AFIR. Citiți întregul articol pe artaalbă.ro. Sorgul, a cincea cea mai cultivată cereală din lume după orez, grâu, porumb și orz, începe să fie apreciat și în România. Din semințele acestei plante se prepară o făină sănătoasă ce nu conține gluten. Sorgul este considerat o cereală a viitorului, datorită valențelor sale multiple și a proprietăților nutritive. Culturile de sorg rezistă bine la secetă, au un sezon scurt de cultivare și prezintă costuri relativ reduse de producție. Din făina de sorg se pot realiza diverse produse de panificație, atât dospite cât și nedospite, precum pâinea, prăjiturile, biscuiții, pastele sau blatul pentru pizza. Din punct de vedere nutrițional, sorgul este bogat în fier, calciu, potasiu sau policosinol, un compus care poate reduce colesterolul și îmbunătăți sănătatea inimii. În plus, sorgul se digeră lent și are un indice glicemic scăzut. Amănunte pe artaalbă.ro. Rețeta ediției este oferită de pastry chef Cedric Grolet.
După specializarea și obținerea titlului de șef patiser în localitatea franceză Firminy, Cédric Rollet ajunge la Paris în 2006. Aici își începe activitatea în domeniu, iar în 2011 ajunge să lucreze la renumitul hotel Le Maurice, sub îndrumarea lui Alain Ducasse. Cédric Rollet s-a impus prin ideile sale originale și prin stilul său aparte, prin maestrie și dedicație pentru perfecțiune, prin grija exagerată pentru fiecare detaliu, fiind numit în scurt timp șef patisier executiv. Ascensiunea sa rapidă în lumea patiseriei cofetăriei se datorează extraordinarelor sale abilități tehnice, combinate cu un deosebit simț artistic și estetic. Ingredientele acestui minunat desert și rețeta explicată pas cu pas de Cédric Rollet le găsiți pe site-ul artalbă.ro, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.